4 au fost la număr persoanele care s-au ales cu o mare sperietură, 3 ocupante ale unui Opel și taximetristul care conducea DU. După momentul izbiturii, mulți localnici s-au aflat la locul accidentului, în curba periculoasă în care, săptămâna trecută, s-a mai răsturnat un automobilist. La momentul accidentului însă nu se afla niciun martor ocular, izbitura adunându-i pe oameni la locul evenimentului. Un buf am auzit și atât. N-am văzut de unde a venit ăla sau ăla. Șoferul, care circula corect, a declarat în fața camerei cum s-a petrecut evenimentul, care a pus în pericol viața sa și a celor două persoane pe care le transporta către localitatea Pietrișu astăzi în jurul orei 10. Și am venit în curba asta, am redus, că așa trebuie să reduci, că știam curba, și m-am întâlnit cu domnul taximetrist în mare viteză și am intrat direct în mine. Am reușit foarte puțin să trag, că mă omoram. Mă străbea mașina. Datele oficiale însă n-au fost puse la dispoziție de către reprezentanții Inspectoratului Județean de Poliție Giurgiu. În această dimineață, în jurul orei 10, un conducător auto de 66 de ani din municipiul Giurgiu, în timp ce conducea autoturismul pe drumul național 5C, la ieșire din localitatea Găujani, nu a adaptat viteza într-o curbă deosebit de periculoasă, a pătruns pe contrasens și a intrat în coliziune cu un autoturism Opel condus regulamentar de un bărbat de 36 de ani din localitatea Găujani. Din fericire, în urma impactului nu au rezultat victime, fiind înregistrate doar pagube materiale. Vinovatul, șoferul taximetrist, a avut să se confrunte cu pagubele cele mai mari, dincolo de avarierea gravă a mașinii. Șoferul autoturismului implicat în accident va fi sancționat pentru neadaptarea vitezei în curbă cu 6 puncte amendă, respectiv suma de 630 de lei. Neatenția în conducere, manifestată de către șoferul care se deplasa către Giurgiu, se putea solda cu pierderea de vieți omenești. Cei 4 ocupanți ai mașinilor s-au ales însă cu o mare sperietură, cea mai afectată fiind de acest lucru bunica șoferului mai tânăr.